Declarația oferită de Gheorghe Hagi. Ianis poate câștiga într-o zi balonul de aur. Să se grăbească, sunt deja jucători care la vârsta asta activează și o fac bine pe la Arsenal. Păi de ce să se grăbească dacă într-o zi ia și balonul, ce să mai... Într-o zi gata, e rezolvată. Deci și până la vârsta asta ar fi trebuit să știe treaba cu balonul de la Jules Verne. Da, a zis Hagi, s-a întors la viitorul Ianis. Da. Ianis Hagi. Păi dorim succes, e un băiat de altfel talentat. Să fie bine, chiar dacă mai glumim noi de dimineață la uzina de dume la matinalul numărul 1 de la Cluj. Cred că și înscris golul victoriei din penalti etapa trecută. Foarte bine, îi dorim succes. Viitorul campion al României la fotbal, deocamdată, Încă, antitr, cum se zice, antitr. la ora actuală încă e acolo. Într-adevăr, hopa, că s-a întors cea mai mare fană, cea mai sexy fană din România s-a întors, a luat cu asalt internetul, iubește fotbalul și 50 Shades of Grey. E de naționalitate. A făcut spectacol anul trecut la FCSB Plzen. Ana Maria, desemnată de știrile din România, cea mai sexy fană din România, ia cu asalt rețelele de socializare, domn. Oh, da, ne pregătește un alt album foto. Într-adevăr, pozele ei sunt incredibile, e pasionată de FIFA. Abia a urmărit ultima parte din 50 Shades of Grey și iubește să se fotografieze în ipostațe rapture, răpitoare. Mie îmi place fufa. Băi, ce șapcă fată, șapcă frumoasă ai. Oh la la. Asta-i pasca. Na, presa națională a ținut să ne anunțe că s-a întors fata cea mai sexy fană din România. Cu cine ținea? Cu FCSB. FCSB, ana cu asalt internet, iubește fotbalul și 50 Shades of Grey. În rest, nimic. toate bune. Nu ne mai interesează nimic altceva. N-are niciun business, n-are niciun iubit, două la Păi, așternut la ceas de seară. Păi ăsta nu-i business-at, când te fotografiezi. Trebuie să mă uit și eu puțin la poze până mai stăm aici. Oh, câtă bogăție are țara asta, bă, și lăsăm și fetele astea să plece, bă. Te vezi totuși contrar că ne pleacă valorile din țară, ele se mai și întorc, revin la lucrurile de baștină. Așa este. Asta e o veste bună. Foarte, foarte bună, mulțumim că s-a întors și s-a dus chiar cu fața spre noi, ceea ce e foarte important. Foarte, foarte important. Schimbarea la față. Deși uneori văd că le întoarce și spatele. No, și asta e bine, nu-i nicio problemă, nu ne supărăm. Mă gândeam acum la alte amante de fotbaliști. Mai sunt, că fotbaliștii sunt zglobii, sunt foarte zglobii, am văzut și pe teren. Mă rog, pe teren mai puțin zglobii, dar așa. Nu joacă sus pe cameră în cantonament, cât joacă pe teren 90 de minute. Ar trebui. Da, dom'le, că acum nu poți să joci peste tot. Înțelegi, eu sunt legitimat la fata asta, la 4. La 4. De la 4 de legitimat. No, zice că fac treabă bună pe extremă, mă descurc. Vezi că nu e mână, că se pune hands. E galben. Da, 11 metri, îți dă 11 metri de nu te vezi. Asta e, da. Mai zici omul și de dimineață câte ceva la radio, că trebuie să zici, că dacă nu zici, după zice că de ce n-ai zis. Prima dată când ai zis Ana Maria, zic fii atent, Ana Maria Prodan, cea mai sexy suporteriță a Stelei. Nu, Ana Maria pur și simplu, mare fan, a filmat-o, a văzut-o la televizor, a văzut-o lumea la televizor. Nu e una de a produs ceva scandal sau... Nu e aia din toaletă. Nu e neutră, într-un fel e neutră. Dar poate ajunge și asta în toaletă. Da, băi, niciodată nu se știe că... Da, la vă, domnule, loc e destul la Arena Națională. De multe ori drumul le-au dus acolo. Și pentru noi chiar, noi, nimic de ascuns. Vrei, nu vrei, acolo ajungi. Da, câinii din rasa Border Collie sunt perfecți pentru a ajuta persoane cu dizabilități, apropo de cei mai inteligenți câini, rase de câini. De multe ori câinii sunt mai inteligenți decât stăpânii. De adevărat, am văzut câteva secvențe pe internet fabuloase cu câini. E plină tu. Ciobăneștii germani sunt polițiști adevărați, iar pudălii preiau uneori obiceiurile stăpânilor. Potrivit studiilor în domeniu, câinii din rasa Border Collie sunt cei mai inteligenți. Border Collie este recunoscută pentru inteligență. Câinii din această rasă sunt foarte activi și foarte jucăuși, dar și foarte disciplinați. Dar ce nu sunt? Da, ce nu sunt. Că se pare că au atâtea calități. Sunt foarte protectori cu stăpânilor și pot fi dresați să fie adevărați companioni. Sunt folosiți de multe ori ca sprijin de nădejde pentru persoanele nevăzătoare. În trecut erau folosiți de ciobani, deoarece sunt perfecți pentru a aduna și a dirija o turmă de oi.
Sunt specialiștii. E de pus câine de pază. De adevăr. Ciobănescu german, pe care știe toată lumea, este un alt câine extrem de inteligent. Ciobănescu german este o adevărată vedetă când vine vorba de dresaj. Poate învăța rapid zeci de comenzi și este un câine de pază și de apărare foarte, foarte bun. Doar cu o rugăminte la voi. Doar cu o rugăminte, cei care aveți câini ăștia. Doamne, nu mai țineți în sarcul ăla 3x3. O viață întreagă. Vă rugăm foarte mult. Dar eu iubesc câinii. Serios, și animalele, na. Mai toaletizații. Să-i țin sarcul la 3x3, 4x4. Cam chin. Mă scuzați că ne exprimăm la Radio Liber. Încep să pară decente condițiile din celulele pușcărilor din România. Serios, am văzut câini o viață întreagă, stau închiși 4x4, frate, dar... Ce? În apartament închis în baie, timp de 8 ore cât e plecat proprietarul. Dar nu, că e obișnuit, stă câte 14 ore singur în cameră. Ai întrebat tu câinele ăla de unde știi că e obișnuit, de unde știi că e convine? Pentru că n-a făcut mizerie, n-a rost, mobila e ok. Eu când vin atât de mult, tare mă bucur când îl văd. Da, iubim animalele. Câinii din rasa Golden Retriever sunt perfecți pentru familie cu copii. Așa se jucă uștii ăștia. Să ia mai prostuleți. Da, dar foarte jucău și iubesc copiii. Da, dragă, dar strică gazonul. În general, animalele iubesc copiii. Într-adevăr. Și simt copiii. Așa este. Nu o să atace niciodată un câine, o mamă, cu un prunc în braț. Se mai întâmplă rar, dar cine știe atunci ce s-a întâmplat? Bine, dacă i-a smuțit puțin, iau. Am o poză aici cu 5 labradori retriever. Superbă poză, superbă. Arată mai bine decât Ana Maria? Mult mai bine, cred. Aici nu ce puțin. Mai bărbatul de care m-am latru la radio de dimineață. Dai să mă scarpi puțin. Uite un labrador retriever cum se scarpină la radio de dimineață. Știu să și latru, dar stai, fiind ciobărnez, eu sunt ciobănesc german, știu germana. Aha. Vin din fabrică. Ciobănescu german chiar știe germana? Nu cred. Ciobănescu românesc știe românește? Nu? Nu te la după denumirile astea. Nu au niciun fel de... E doar o coincidență, așa o... Da, pur și da, dacă îl ții în mănăștori sau, mă rog, ferentari, nu o să înveți el german. Labrador retriever, acest timp sunt foarte curioși, le place să colegi, să caute în permanent pentru unii dintre cei mai buni câini de vânătoare, dar nu sunt folosiți și pentru a ajuta persoane cu dizabilități. Frumos câine. Câine lup am avut, mi l-au furat, atât de bun era în materie de pasă. Pe pudel să ții în brațe când mergi în parcul mare, un pudel. Cocker am avut. Cocker Spaniel. Da, de la auriu. Pudelul este un câine drăgălaș și foarte afectos, este însă extrem de energic. Fuge tot timpul, domnule. În general, un om care e dinamic, care o viață, uite, de exemplu, un tip care e pasionat de sport, o să-și cumpere un câine energic. Unul care e un om de stă toată ziua pe scaun, un IT-ist, de exemplu. Ăștia nu prea sunt activi IT-știi, da? Muncă de birou, cred că doi dintre ei au hemoroizi de la să fug toată ziua după el. IT-istul nu o să-și cumpere care are o viață monotonă, nu o să-și ia un câine să-l scoată de 3 ori pe zi, să alerge cot la cot cu el în parcuri, să dea dure. Vezi de treabă, că am eu timp de minuni de astea, și chef. Na. Așa, cu o dă-asta, așa, un San Bernard, de-asta că mai dă și niște whisky. Sau un sandwich, nu e mai comod, mai bine să servim împreună. Eventual, de la care stă toată ziua ca în desene animate, știi? Stă acolo și doarme la mare. Dalmațienii mai sunt o rasă inteligentă, doar că sunt cam sensibiloși și iarna la minus grade. Da, că nu prea au blană săracii de ei. Se albesc pe ei petele negre. Da, peste câteva minute vă mărturisim ce spun românii la farmacie. Românii spun lucruri străznite la farmacie. Nu știți când se filmează o nouă reclamă cu arșinel? Am auzit că își caută partener. Perle pe bandă rulantă, peste câteva minute la uzina de dume, de la Extra Vilan aveți până la Faringo Hot Drinks aveți. Extra Vilan, de 3 ori pe zi luați cu apă. Radio in
Răspunsul n-aude, dar le potrivește. Este una cât se poate de valabilă în România zilei de azi. Atunci când vine vorba de mers la farmacie, unii dintre conaționalii noștri sunt foarte inventivi în privința denumirilor de medicamente de care au nevoie. Da, am venit, țărumân, am venit. Dați-mi și din aia, și din aia, și din aia. Na, ce vor clienții de la farmacie? Ce vor? Tinctură de Pompolis aveți? De ce? Pompolis! Ba de propolis. Bilobau. Ginkgo biloba. Bilobau. Bilobau aveți? To Bilobil, mai este to Ginkgo biloba, cum bine zici, matale. Extra Vilan aveți de la Extraveral. De asta chiar are nevoie, probabil. De-a cerut așa ceva. Dar mă doare capul deja pe mine. Stai așa puțin că îmi trebuie mie un Extra Vilan. Mă duc la farmacie. Da, cu Extra Vilan nu vorbește cu primăria. Te rog, vezi dacă... N-am vorbit ori cu dâși. Mototol de 50 de miligrame aveți? Mototol. De la Metoprolol.